Salutare lume, bine v-am găsit la un nou episod ceva mai special, mă băieți, pentru că astăzi vreau să fac niște chestii foarte, foarte interesante. Și în primul rând vreau să vă spun că eu mereu când a fost gen o sărbătoare de asta importantă, cum ar fi, nu știu, Paștele, Crăciunul sau Revelionul, sau mereu când a fost ceva important pentru mine, cum ar fi ziua mea sau anumite chestii, sau o anumită sumă de abonați strânsă, mereu am făcut niște surprize, ok? Câte niște surprize. Hai că am vorbit dacă e. În fine, băieți, ce vreau să vă spun este că de astăzi înainte o să fac niște promovări gratis. Câte promovări? Ei bine, o să fac în fiecare zi câte o promovare gratis, timp de vreo lună și ceva, până după Paște, ok? Ideea este că această surpriză este pentru Paști, mă băieți, și după cum v-am zis, va ține până pe după Paști. Până pe după Paști, ok? Hai că iar am vorbit dacă e. Și da, mă băieții, ce trebuie voi să faceți ca să câștigați această promovare este să scrieți cel mai frumos comentariu la acest video, iar eu mâine o să fac promovare absolut gratis pe episod. Deci scrieți în comentarii și dacă este cel mai frumos comentariu, eu mâine o să fac promovare absolut gratis. Sper că ați înțeles toată lumea. Și ok, mă băieți, avem aici niște noi eventuri care s-au băgat de azi dimineață, cum ar fi costumul ăsta care e ok și mi se pare că a mai fost, dar în fine. Avem aici un nou event care puteți să luați niște arme dacă vă logați 7 zile, primiți carul Cupid. Interesant, interesant. Pârghitoare de la 6 zile interesantă. Pârghitoarea asta o am deja, cau e oribil și acau alt e mai oribil. Am înțeles, nu-i ce trebuie. Bun, avem aici un nou costum mișto care a mai fost cândva, cred. Mai de mult, dar cred că a mai fost și puteți să luați dacă faceți anumite misiuni zilnic, cum ar fi să jucați sau nu știu, etc. Și mai era ceva interesant pe aici cu o mască. Oh, și un nou mod, mă băieți, am uitat să vă zic, o să jucăm mai târziu la acest mod. Avem aici, unde e, mă, unde e? Era aici ceva, unde e? Stați așa, mă băieți, că nu mai știu. Era un event care puteai să luați măști, o anumită mască. Aha, asta. Ok, deci aici trebuie la fel, să vă logați pe joc și primiți o mască. Trebuie să faceți, nu știu, 5 kill-uri, cred, sau 5 squad-uri să jucați și vă dă niște măști. Când strângeți 15 măști, vă dă masca care vă puteți pune pe cap și nu știu cine va purta această mască, dar e oribilă. În fine, it's ok. No, bun, băieți, cât despre rankul meu, vreau să vă zic că stau prost. Adică foarte prost, dar e ok. După cum am zis de la începutul sezonului, vreau să urc în top 10 sezonul ăsta și nu o să mă las, adică chiar vreau să urc în top 10 regional. Și nu știu, n-am jucat, nu m-am ținut de cuvânt până acum, adică nici măcar Grandmaster nu sunt, bine, nu sunt la foarte mult punctaj, mai întreb vreo 300 de puncte, dar o să urc, nu știu când, dar o să urc, să sperăm că până pe nu știu, hai să sperăm că până la Paști o să fiu în top 10, să sperăm, Doamne ajută, nu promit nimic. Și mă băieți, după cum vedeți acolo sus, mi-am schimbat guild-ul, sunt în VIP Play, mă băieți, dacă nu știți ce clan este ăsta, este un clan la care eu am ținut foarte mult, este primul meu clan de altfel și singurul meu clan care am stat foarte, foarte mult, mai exact un an jumate, cred că mai bine de un an jumate, un băieț am stat în acest clan. A fost înainte, se chema Alpha, pentru cei care sunteți de mai mult timp pe canalul meu, probabil știți, a fost primul meu clan, v-am mai zis, și am intrat din nou, nu știu exact cât o să stau, dar ideea este că clanul meu, Nipiru 1v4, o să fie pe un cont mai mic de-a meu și el va fi lider momentan și o să mai intru din când în când pe acel cont să văd care e treaba cu clanul. Bun, mă băieții, hai să ne lungim foarte, foarte mult și să-i dăm drumul la meci, pentru că astăzi jucăm un nou mod care s-a băgat și care a mai fost și este genial, un mod de antrenament, aș putea spune, pentru că sunt doar 20 de playeri și este doar cu AVM-ul pe mod noapte, cred, sau nu mai știu dacă era pe noapte, parcă pe noapte, și cu termal pe AVM. Interesant, interesant. Și hai să vedem ce facem, băieți, hai să vedem ce facem. Ok, bă, și joc cu Kelly, mă băieți, în ultimul timp, pentru că îmi place foarte mult, nu știu, îmi place cum se mișcă, îmi place cum mă mișc eu cu ea, gen, adică mi se pare șmecher, doar că bluza asta parcă o strică, parcă nu ce trebuie. Și mă băieți, am văzut că foarte mulți în comentarii m-ați spamat, să zic așa, dacă joc cu DPI. Ar fi ciudat să zic că joc cu DPI, pentru că mulți după aia m-ar spama ce e aia DPI și cum îți bagi DPI și credeți-mă că nu vă pot explica. Ideea este că da, jocul DPI îl am la 960 pentru cei care știți ce e aia DPI.
Și pentru cei care nu știți ce e DPI, nu pot să vă arăt într-un episod special, deoarece nu toate telefoanele sunt la fel, ok? Și ar fi cam ciudat să vă explic, mai ales că eu l-am deja băgat și dacă l-am deja băgat nu mai pot să vă explic încă o dată. Plus de asta am și uitat cum l-am băgat, deci da. M-a ajutat un prieten, băieți, să-l bag, deci înțelegeți. Voi bun, hai să mergem un pic. Piculescu, ce face hai că am uitat cum se cheamă, jură-te. Acest nu mai știu cum am zis. Ideea este că îți schimbă sensibilitatea total la joc, adică îți face sensibilitatea mult mai mare și depinde cât îl dai tu. Eu l-am dat la maxim, atât am duce telefonul 960 și eu zic că mă mișc destul de bine cu el. Ok, forță. Hai să găsim repede un AVM până nu găsește altul și ne-o dă. Ok, salut frate, te pup. Ok, hai să plecăm de aici. Hai să ne joc cu tare. Și lampa la spatele meu, parcă. Ah, salut. Mai e și unul în casă. Uhohoho. Băiatul. Eu n-am abilitatea loc la băiatul nu mai trage băiatul. Bă, unde găsim ăștia AVM-uri? Se blochează, am uitat să dau restart la telefon. Nu. Vreau și un AVM. Vreau un AVM. Atâta vreau, doar un AVM vreau. Meduri, bă, mă, câte meduri. Bă, e primul meci. Oh, AVM, nice. Forță. Bă, de ce n-am skin-ul pe el? Bă. La modul ăsta cred că ți ia skin-ul, gen, ți-l scoate, cred, nu știu, habar n-am. Ok, bun, hai să vedem unde sunt playerii. Ce mișto se vede termalul ăsta. Băiatul, aud pe unul, aud pe unul, aud pe unul, băiatul. Băiatul, unde ești băiatul? Unde e băiatul ăsta, mă? Cred că e în casă, dar nu sunt sigur. Opa! Îl am pe unul la etaj, dacă nu mă înșel. Unde e mă ăsta? Hai că am tras dacă e. Sunt doi în casa aia, se pare. Uite pe unul la etaj, ieși afară, ieși afară. Ok, se pare că l-au omorât pe ăla. Băiatul. A ieșit afară. A ieșit afară. Băiatul, aha. Zici că ai hack. Nu știu cum mi-a prins lovitura aia, dar gâgă. Te-am văzut. Trage altul, băiatul. Stai, băiatul. Unde-i băiatul ăla agresiv? Agresivule, unde ești? Ok, nu mai am glanțe pe AVM. Bă, de unde trage ăla? Cred că trage de pe geamul ăla. Aș vrea să lutez ceva de la ăsta, ceva gloanțe. Salut. N-avea gloanțe, bă. Vreau gloanțe. Așa. Hai că l-a nimerit dacă... Bă, ce am, bă, trag oribil cu AVM-ul, pe bune. Bă, trag oribil, mă, băieți, cu AVM-ul, nu știu ce am. Adică eu știu ce am, mai pe românește se numește nubist și la mine se activează atunci când e primul meci. Ok, bun, hai să luăm și noi un buia. Avem 3 kill-uri, destul de ok. Ne băgăm și noi repede un med. Headshot!
Ia da headshot. Vreau și eu, unde ești? Vreau și eu să dau headshot. Cum? Nu te cred. Nu mai joc, nu te cred. Bă, deci nu te cred. Am consumat 10 glanțe. N-am glori. Fi băiat cu minte și nu mai trage. Așa te vreau. Băiat cu minte. Poate vine altul pe la spate cum acum mor. Mă, ce se duc medurile. Ho, avea vestă de 3 băiatul. Bine, nu știu cu ce l-a ajutat, pentru că tot 150 de deam, dar... Ok, n-am avut atâtea gloanțe în viața mea pe vreme. Băiat acolo, ok, nu. Băieții. Bă, pe bune trebuie să mai joc la rank cu AVM, mă, băieți, se cunoaște că n-am mai jucat de mult. Se cunoaște, pe bune, nou scop înainte dădeam easy, dar acum, da. Salut, băiatul. Ce faci, băiatul, acolo? Ah. Ok, se pare că făceau team băieții mei. Și nu știu de ce îi face team la modul ăsta. De ce te-ai mișcat? Hai să fac vesta, să vedem ce se întâmplă dacă am de 4. Adică gen, îmi dă mai puțin sau... Ok, trebuie să mă feresc de ultimul să nu dea acum un hit. Că ar fi urât. Ok, hai să-i dau unul ăsta headshot dacă pot. Să mai mă antrenez și eu. Băiatul. Interesant. Găgă, mă, băieți, hai că nu m-am mișcat chiar așa de rău, adică 7 kg, eu zic că a fost bine, dar nu știu, am tras urât, ok. Nu știu, parcă am tras oribil, nu știu, nu mi-a plăcut cum am tras, dar e ok, probabil este și de la sensibilitate. Mamă, 2600 de damage. Bine, cred că ultimul cap a făcut toată treaba pentru că a dat 1100 și cred că de asta am dat atâta damage. Dar e ok, it's ok, a mers bine meciul, mă, băieți. Și e ceva de antrenament, adică pe mine dacă m-aș băga acum la rank, adică chiar m-aș descurca destul de bine, zic eu, pentru că m-am antrenat ceva cu AFM-ul ăsta. Și da, băieți, cam atât acest episod, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe, să noi vom, poate vedeți, ciao!